Întoarcem sau cum? Ce cuvânt am folosit? Începem cu acest tip de tăietură folosim. Salutare! Acest episod este despre tocătoare și tehnici de tăiere. Pentru siguranța noastră este foarte important să respectăm anumite reguli de bază. Contaminarea încrucișată poate apăra atunci când folosim un singur tocător pentru toate ingredientele pe care le procesăm, le tocăm, tăiem sau porționăm în bucătărie. În bucătărie profesională folosim diferite culori de tocătoare, fiecare culoare fiind specific pentru o anumită categorie de produse. În fiecare bucătărie profesională există 6 tocătoare de culori diferite și ele sunt folosite așa. Pentru carne roșie folosim tocătorul roșu. Pentru carne de pasăre folosim tocătorul galben. Pentru legume și fructe folosim tocătorul verde. Pentru lactate și pâine folosim tocătorul alb. Pentru pește și fructe de mare folosim tocătorul albastru. Și pentru carne procesată termic sau mezeluri folosim tocătorul negru sau maro. Pentru siguranța noastră e foarte important că atunci când folosim un tocător să fie bine fixat pe masă. Aceste tocătoare Profboard au picioare de cauciuc aderente care facilitează fixarea. Totodată au aceste blaturi care pot fi schimbate în funcție de nevoie și atunci când după o perioadă de folosire ajung să aibă urme, pot fi schimbate cu ușurință. Un alt punct forte al acestui tocător este faptul că atunci când tocăm, putem imediat să detașăm blatul, golind ingredientele direct în oală sau tigaia pe care o folosim pentru gătit. Aceste blaturi sunt foarte ușor de spălat și nu ocupă spațiu. Putem avea un suport pe care se ține pe masă sau există variantă în care putem fixa pe perete, în cazul nostru. În restaurant noi folosim tocătoare din acestea mai mari, de 40 pe 60, dar acasă putem folosi și tocătoare mai mici. În cazul în care nu aveți așa ceva acasă, vă recomand să folosiți cel puțin 2 tocătoare de culori diferite, unul pentru carne crudă, altul pentru restul de ingrediente, inclusiv mezeluri și carne procesată termic. Dacă folosiți un singur tocător acasă, există riscul că bacteriile din carne crudă să rămână pe suprafața tocătorului, chiar dacă este spălat. Aceste bacterii se distrug doar prin procesarea termică. Tot pentru siguranța noastră, atunci când folosim un tocător, indiferent de materialul tocătorului, e bine să folosim o bucată de prosop de hârtie sau din material textil, umezit, pentru a putea fixa tocătorul mai bine, pentru a evita alunecarea. Să trecem la tehnici de tăiere. Julien, fâșii lungi de 2-4 cm și subțiri de aproximativ 2-3 mm. Se folosește în general la salate. Este foarte important pentru siguranța noastră cum ținem cuțitul în mână. În primul rând trebuie să avem un control asupra cuțitului atunci când îl folosim. Lăsăm cuțitul pe tocător, lăsăm să se miște natural pe forma lamei. E foarte important atunci când folosim cuțitul să ne asigurăm că nu alunecă fructul sau leguma pe care urmează să tăiem. Fixăm degetele cu vârful spre interior, astfel încât osul de la degetul mijlociu să aibă controlul asupra cuțitului. Important este că atunci când folosim cuțitul să avem mâna relaxată și un control ferm asupra ingredientului pe care îl tăiem. Pentru a tăia ceapă julien, fixăm ceapă, îl prindem bine și tăiem fâșii subțiri. Când ajungem în partea asta, resturnăm ceapa și continuăm mișcările de tăiere. Pentru a tăia castravetele julien, tăiem vârfurile, tăiem o margine pentru a putea fixa castravetele pe blat, încât să avem control și să nu se miște. După care tăiem fâșii, le resturnăm și le fixăm încă o dată și putem tăia julieni subțiri. Având în vedere faptul că julieni înseamnă fâșii de 2-4 cm, putem să tăiem
încă o dată castravetele și astfel avem tăietura julien. Brunoasă. Cuburi mărunte de 2 ori 2 mm care se folosesc pentru soteuri, supe, ciorbe, consumeuri. Fixăm ceapa și începem să tăiem fâșii subțiri. Întoarcem și facem una sau două tăieturi pe orizontală. După care, cu mișcări ușoare, tăiem cubulețe mici. Vârful cuțitului rămâne tot timpul pe tocător. Atunci când ajungem în poziția în care nu mai putem ține ceapă fixată și există riscul de alunecare, răsturnăm ceapă, întoarcem și mărunțim din nou. Ca să nu avem pierderi, tăiem și bucata asta de ceapă și asta ajunge la gură. Următoarea tehnică este jardinier sau bastonașe, ceea ce înseamnă fâșii de 3x3 ori 20 de mm care se folosește adesea pentru garnituri. Mirepoix. Legume tăiate grosolan, aproximativ de 1 cm. Totodată această denumire se referă și la mixul de morcov, ceapă și țelină. Pentru a fixa mai bine dovlecerul, facem o tăietură cu grosime de 1 cm, răsturnăm, după care tăiem pe lung, întoarcem și tăiem cuburi de 1 cm. Dice sau cubulețe. La această categorie avem 3 variante: small dice, cubulețe mici, cubulețe medii și cubulețe mari, large dice. Începem cu small dice sau cubulețe mici. Pentru asta fixăm morcovul, tăiem o fâșie subțire pentru a avea stabilitate, răsturnăm și tăiem pe lungime. Le întoarcem și le tăiem din nou. Și acum tăiem cuburi de aproximativ 5 mm. Voi folosi un castravete pentru medium dice. Este aceeași tehnică, diferența este faptul că vom avea cuburi de aproximativ 12 mm. Large dice. Pentru acesta vom folosi un cartof. Tăiem pe jumate. În acest caz vom avea cuburi de aproximativ 20 de mm. Slice sau rondele. Grosimea rondelelor se stabilește în funcție de preparatul pe care urmează să-l gătim. Rondele oblice sau oval slice. Pentru acesta voi folosi o ceapă verde. Vom tăia efectiv rondele oblice. Această tăietură o folosim mai mult pentru un impact vizual mai bun, de obicei se folosește la mâncărurile asiatice. Wedges. Pentru această tăietură voi folosi un lime. Tăiam lime-ul pe jumătate, îl mai tăiam încă o dată pe jumătate, după care jumătatea respectivă este tăiat încă o dată pe jumătate. Practic obținem dintr-un întreg 8 felii de wedges. Peisan, stil țărănesc. În funcție de legumă putem tăia la grosime de 1-2 mm pentru a reduce pierderile. Ele pot fi rondele, jumătăți de rondele, cubulețe, triunghiuri sau alte forme. Acest tip de tăietură se folosește pentru ciorbe, tocănițe și borșuri. Ultima tăietură este minț sau tăiat mărunt. Pentru asta voi folosi pătrunjel. Adunăm pătrunjelul și îl tăiem cât mai mărunt posibil din toate direcțiile. Pentru o stabilitate mai bună,
Fixăm vârful cuțitului cu cealaltă mână și continuăm tăierea. Aceste tehnici de tăiere vi se vor îmbunătăți pe măsură ce exersați. Dacă v-a plăcut, dați like, share, subscribe și activați clopoțelul.